Gata, am ajuns la Fire Screw. Salutare tuturor, Cosmin sunt de la Air iCast în România și așa cum v-am promis, voi face un scurt live. Eu mereu zic că fac scurt, dar da, durează. Lung. Dai, dați, când apare Adrian deja e gata. Un lung live. Când apare Adrian e clar că vom avea mai mult de discutat. Așa e el, comic, nu? Wow! Da, ok. Este luni, ne apucăm de un nou proiect, foarte interesant, mai ales că este și unicul de asemenea anvergură, să zicem așa, ca model, nu? Din da. România. Sharky, salutare! Așa. Și o să vă spunem în câteva cuvinte despre ce este vorba, ce mașină, ce sistem și planuri de viitor și de actuale și de mâine și de azi. Da. Bun. Este foarte simplu. Venim după o perioadă în care clienții noștri au ales, nu știu ce s-a întâmplat, adică chiar în perioada aceasta de pandemie, clienții au înțeles la un moment dat că e mai bine să investești în lucruri de calitate și să nu reinventezi apa caldă. Și acesta este un exemplu pe care vi-l voi da, întrucât clientul, chiar discutam puțin mai devreme, am fost în discuții cu el încă din februarie, nu? Februarie? Ok, din februarie anul acesta și a înțeles întocmai recomandarea mea, salutare Bogdi, și anume de a merge pe un kit dedicat pentru mașina lui. Să nu mai stăm să încercăm să, nu știu, să inovăm, după cum v-am spus, apa caldă, să facem chestii custom atâta timp cât există posibilitatea de a, de a instala un kit bolt-on, plug and play sau cum să spuneți noastră, da? În fine, dedicat, na, în românește. Bun. Mașina, că m-ați văzut destul și așa, este un, așa cum spune și în titlu, este un O Toyota CHR, care, pe care mulți cred că ați cunoscut-o sau ați văzut-o cel puțin din București pe la Constituție. Eu acolo te-am văzut prima dată, în Constituție, so first time. Și arată al naibii de bine. Ne pare rău că nu am putut să o introducem în, stai să vedem dacă avem și, da, nu știu dacă avem și lumină sau ceva, că fac de pe Instagram și nu prea sunt. Da, deci este vorba de, da, luminițe, beculețe, astea sunt. Gata, ia uitați ce e aici, pac, ia uitați ce e aici, beculețe. Da, este o mașină frumușică foc. Din păcate n-am reușit să o băgăm în garaj, întrucât Adi are de făcut, de finalizat încă o mașină, dar mâine va intra în sala de operații. Da? Aceasta este mașina în cauză, este pe electric, este hibrid, nu? Așa. Sună și destul de bine. Are o culoare nouă. Și ce să zicem, abia aștept să ne ocupăm de ea. Țac, țac, țac. Adi, uite, ai, frumos și căpoc. Pac. Ok, haideți să explice, știți că eu fac duet cu Adrian, mai ales când are, el de instalat către ceva. El e cel care prezintă sistemul. Așadar, acum trecem de la partea de... dar la portbagajul e deja am instalat, nu? Deja da, trebuie să mai dai un plus și un minus și gata. Ia, cum se zice? Hopa! Da. Sistemul, așa. Sistemul este compus din două compresoare negre. Pac, pac. Salut, domnul Sorin. O butelie neagră de aluminiu. După cum o vedeți, foarte ușoară. Așa. Un management de la Airlift Performance.
Adică clientul, după cum am spus, a stat, a analizat, a strâns bănuții din februarie și acum a venit și a ales cam ce am propus. Doar că acest management de la Airlift este și primul pe care noi îl instalăm în următoarea configurație. Știai? Nu. Ce, adică, știi de ce? Adică. De știi de ce? Dă și cu un fum. Când pui plus cu minus? Dă cu fum. Da, dă cu fum. Deci hai să spun eu de ce. Ia uite-te. La ce vezi tu? Ceva anormal, Adiță. Ia spune tu. Stai așa, două... Aha, păi stai mă. Deci, avem în primul rând, cred că, furtunul mai mare. Da. A, avem da. Un furtun mai mare. Da, mă, l-a văzut. Ce să mă, hai mă, cât este el de obosit. Într-adevăr, este un grup de valve de la Airlift Performance cu furtune de 3x8. Furtunul de 3x8. Este mult mai mare decât cel de 1x4 cu care vine standardul, ca să zic așa. Ca să nu neapărat să mă lau, dar pur și simplu această opțiune de la 1x4 la upgrade la 3x8, upgrade de preț mă refer, a fost oferit cadou. Așa, cadou, i-am dat clientului această oportunitate de a avea grup de valve cu furtune de 3x8, care este undeva mai scump cu vreo 60 de euro decât cel de 1x4. Diferența dintre grupurile de valve este că acest grup de valve va mișca mult mai repede mașina decât cel cu furtunele mici. Asta este diferența. Ai debit mai mare, pac, pac, pac. În plus am mai oferit în loc de compresoare gri și butelia crom, am oferit compresoarele negru. Da, mă, în loc de compresoarele gri și butelia crom, am mai oferit butelia neagră cu asta. Pentru mine. Așa. De ce? Pentru că știam că mașina va fi de culoare închisă. Portbagajul este de culoare închisă. Da, mă, e combinație. Așa. Și am zis de ce. Bun. Așadar, avem două compresoare negre. Da, aici sunt cutiile. Avem un Airlift 3P. Telecomanda e pe aici. Am băgat-o eu în interior. Ai și băgat-o deja în interior? Da. Am înțeles. Bogdi, te aștept oricând. Comanda o putem plasa. Un Mustang. Da. Telecomanda de la Airlift Performance. Multă lume mă întreba sau avea impresia că este Bluetooth sau Wi-Fi. Nu, știi? Este e cu fer. Da? După cum vedeți, aici este mufa de, pentru fir. Da? Deci nu este Bluetooth, nu este Wi-Fi. Acum, ca și avantaje, vi le-am mai explicat de fiecare dată, eu le repet pentru a înțelege exact care sunt diferențele dintre managementuri. Acest management de la Airlift are posibilitatea de a preseta 3 nivele, deci de a avea 3 nivele presetate de înălțime, plus maxim sus și maxim jos. Ce mai are? Mai are funcția de Rise on Start, asta înseamnă că mașina se va ridica la nivelul dorit în momentul în care se bagă cheia în contact și se pornește, deci nu mai stai să te uiți în presiuni, să setezi chestii de genul acesta. Afișajul include ceasurile digitale, deci practic veți avea, clientul va avea 5 indicatori, 4 pentru perne plus butelia respectivă. Are aplicație pe telefon, nu telecomanda, ci grupul de valve va avea și aplicație pe telefon. Da? Asta pentru cei care cărora le place tehnologia. Ce ar mai fi interesant? Ce mai are interesant acest grup de valve sau cu tot cu management? Are chestia aceasta de senzor de presiune a buteliei ce poate fi modificat electronic. Adică ea este setat pe la cât 10 bar și 10 jumătate. Jumate. 10 jumate, da? Dar dacă aveți mașini mai grele și... Tiruri, cap tractoare, no, cap tractor. Un tir, nu mașini mai grele, un tir dacă ai. Așa, deci dacă ai un tir, așa. Cu osii pe spate. Și ai vreo 3-400 de litri de aer. Așa. Ai următoarele situații. Da, ori rămâi fără aer, e, că degeaba ai aer dacă n-ai presiune. Pistoale și compresoare. Tu ce faci, Adiță, când ai aer dar n-ai presiune? Pognesc. Din ce?
Așa, da, deci după cum spuneam, prin intermediul acestui display puteți să vă setați presiunea. Practic, dacă presiunea, dacă compresoarele se opresc la, salut Tibițu, la 10 bar și jumătate, așa, noi putem seta până la maxim 13 bar și jumătate. 13? 13, 13 jumătate. Ca să nu fie cu ghinion. 3, da, ca să nu fie. Pui 13.3. Da? Așa. Asta cu ce te ajută, practic îți va ridica mașina mult mai repede, vei avea volum și debit și tot ce trebuie. Da? Deci ai funcția aceasta de a modifica sistemul în funcție de cum dorești. Deci ai de unde, domne, asta e ideea. Să vede acum. Să vede acum că e nou nouții, să vede aici. Ușor cu țipla. Nu se dă țipla, țipla o dă întotdeauna clientul de jos. Sau cel care cumpără mașina. Sau da, așa. Bun, asta este Airlift 3P. Hai să vedem ce conține și partea de... Ia deschide ciulișa. Cred că deja le-am golit eu. Păi, ce nu le-ai tras pe nas? Ce-ai făcut? Valve. Așa. Ai văzut, nenică, furtunul de 3P? 400 de metri de cablu. Fibră optică. Ținând cum că merge pe fibră. Așa. Deci asta este furtunul de 3P8. Ca să știți... Este un echivalent cam la 10 mm. Așa. Culoare de mercur, da. Deci și aici cât ți-a dat? 20 de metri. 20 de metri. Și mașinuța asta mică, îți dai seama că uite așa mai scutim un ban. 10 mm, știi cum e? Da. Merge. Așa. Da. Avem, așa. Avem aici frumos pregătită. Exact. Deci plus este deja plus, plus minus. Uh-huh. Avem aici dope frumos. Da. USB-ul pentru telecomandă. Da. Mai bagi, știi, poți să bagi și un stick dacă vrei. Cu ce muzică dacă? Bagi așa un... La muzică să poartă acum asta, guță. Bagi un cuță. Așa? Bun. Așa, ce avem? Aici avem... telecomanda să nu cadă, că după aia taie clientul. Cât e una? Ce mai e în ziua de azi 2020? Așa, avem aici sistemul de la... De la compresoare. Compresoare cu arcuri, cu amortizoare, cu tot. Da, până mai și ea... cu artificii la mine aici. Da, eu am zis, asta e din cauza lui Samuel. Happy birthday, Samuel! Așa. Asta de ce sunt arcurile astea? Da, mai explicăm încă o dată. Unde sunt arcurile? Da, mă, deci inclusiv compresoarele la noi. Compresoarele la noi au și astea arcuri, îți vine, crede? Deci noi dăm arcurile jos de pe mașini. Da, de fapt le punem pe la compresoare. Unde ai plecat, Adiță? Băi, Adi. Ce faci cu ăștia aici? Ce frumos e la tine aici de când se mai vinde câte un Airlift și o din astea să dă cu artificii la fire screw. Bubuială. Așa. Ce? Stai că s-a activat Adiță, că până mai devreme era plioștit grav de tot. L-am întrebat dacă e supărat. Care asta? Ăsta, da. Alu Nec? Da. Să... De-aia l-am sunat astăzi, stați că trebuie să-mi vedeți și fața. Deci, ca idee, l-am sunat pe Adi, astăzi îl întreb dacă este foarte supărat, că mi-a răspuns, pe mine mă refer, nu așa, pentru că tot îmi răspundea prin... cuvinte din astea mari, da, da, nu, poate, nu poate, știu, mâine, vedem. Nu, vedem. Okay. Așa, și l-am sunat, zic, Adiță, ai ceva cu mine? Că poate, na, de seară nu mai vin la live, plec, doamne, iată, mă duc în Congo, plec. Și nu, domne, că și mi-a arătat mâna lui, avea o mânuță. O lăbuță, așa, nu o mânuță. O lăbuță, uitați așa, mânuțele astea, așa, și după aceea mi-a arătat... Fordul. Nu, că e și Nec aici, uite-l. Așa, mi-a arătat sigla și mi-a zis că frate, lucrez la un supercar. Și când am zis asta și am zis, mamă, Nec, mă, nu se poate. Haide, mă. Da, mă. Deci cam asta este combinația. Dă-i cu zamă, cu zamă lăs. Cu zoom, da? Așa. Deci, așa. Deci, ce face asta? Ce permite, dacă vedeți, o suspensie. Deci are suspensie pe arc, pe compresor. Pe compresor, în care permite... În clipa când merge compresorul, se preia din vibrații cât și din gomor. Exact. Se ridică, se lasă, da. Se montează din două arcuri în spate, pac, pac. Care preia așa frumos. Avem sistemul care se prinde frumos pe, la bază. Pac, și asta stă. Da, mă, deci e drăguț. Cam așa arată un... Cam așa arată un compresor complet. 2021. Da, în viitor, deci are arcuri. Așa. Așadar. Am zis așa, compresor, două bucăți negre, butelie de aluminiu negre,
managementul digital de la Airlift Performance, modelul de furtun 3x8, cu aplicație pe telefon, cu senzor, cu bla bla, v-am arătat, și amortizare dedicate de la Greens. Greens, care este online. Matias is online. Salut, Matias. Poți să-l saluți pe Matias. Așa. Este cu noi și ne urmărește din umbră. Așa. Astea sunt pernele dedicate de pe spate. Băi, e tăiat în unghi. La Schubler. La Schubler, da. E făcut dintr-un material destul de interesant aici, da. După cum observi. Da? Adică e ușoară perna, ca să zic așa, flanșa cu tot ce trebuie. Da, pernele sunt destul de groase. Cântar, știi? Da. Dar nu de furzecuri, de alea de aur, mă. De aur. De alea, mă, la gramaj. Da, dacă să scade plasticul. Da. Look, Matias is here. Kind regards, Matias. Greetings from Romania, from Fire Screw. No, Adrian is here. He hello you. Așa. Bun, deci astea sunt pernele pe spate. Da, mă, dar știi ce primim de la cei de la Green? Și da, mă, ce primim? Tu nu știi, nu? Mm. De la Matias? Ia vedem. Ceea ce am văzut eu așa în ultima perioadă, ce cadouri ne da, ne trimite Matias. Să putem și tot, vine vorba aia. Corect. Să nu știu dacă mă înțelege Matias. Nu te înțelege. Nu mă înțelege, da, îi traduci tu în da, final. Am primit unul de ăsta de la el, da, în Polonia, da. Și ce crezi? Da. L-am donat tot așa unui amărăștean. Nu, unui client, a, tot da, de la Greens. A. Da? Serios? Da. Ia uite, mă, frate. Da. Așa. Ce mai avem aici? Mai avem niște furtune. Stai, mă, să terminăm cu amortizat cu astea, mă. Și după aia școli înge. Până am terminat, mă. Deci, în prima dată, pernele pe spate. Uite, de care vorbeam că flanșele sunt foarte ușoare. Da, nu știu din ce material sunt. Făcute pe CNC, că văd că din sunt meteorit. Din meteorit. Da, făcut din fibră de meteorit. Valoare. Deci, o s-a folosit aici. Șur, la turnare. La turnare tot ce trebuie. Pernele sunt destul de groase. Așa, adică mult mai groase decât Rubena. Porturile sunt de 1x8. Da, 1x8. După care, amortizatoarele, vine vorba aia, că așa, sunt amortizoare destul de scurte, după cum le vedeți, dar cred că așa sunt și modelul de fabrică, dar se cel mai interesant este că se pot regla. Este reglabil pe înălțime, cât și pe duritate. Ia, uite butonul aici. 32 de reglaje pe duritate. Da? 32. Da, asta este pe spate. Dai file de câte vrei. Numeri tu până la 32. Da. Tu vedeai dacă te împuși la jumate cu ei iar de la capăt. Da. Dar știi cum fac eu reglajele astea? Le mai dai câte unul pe aici și voi un pic liniști, vă rog eu să da, mai dau și eu 1 2 3 4. Și iată, după ce număr eu, zice unul, da ce faci tu? Că iar arată și mie. Mamă, și uiți numărul. Și o dă el numărul. Ah, dă el 3, da, 4 până înapoi. Ce așa se reglează, zic. Oh, iar număr 3. Ciao. Ok, okay. Deci amortizoarele pe spate sunt reglabile și pe înălțime și pe duritate, da? Așadar, clientul are posibilitatea să seteze ce duritate dorește, cum și în ce fel. Deci are foarte multe oportunități de setare. Amortizoarele față, băi, nu știu cum arată, dar arată într-un mare fel și astea. Ia uitați aici cum e făcut lucrătură. Adică, nu că vreau să zic, dar haos. Dar bună narghi. Cu piulițe, cu toți. Cu piulițe, deci arată într-un mare fel. De ce să zic? De asta zic eu. De ce să reinventăm noi apa caldă când eu le repet tuturor că facultatea de air ride în România nu există și nici universitatea de suspensii pe aer. Așadar, dacă nu există așa ceva, cum ai putea să devii inginer? Deci n-ai cum. Nu e mai bine să lăsăm oamenii care fac asta de viață să se ocupe de suspensie. Deci aici sunt amortizoarele de pe față, care arată destul de bine. Black Piano, tot. Black Piano, da, tot ce trebuie. La fel sunt reglabile și pe înălțime, adică se desfiletează în partea de jos, filetul, pac, pac. If you want just... I know. Ia uite ce spuneam, că dacă vrei să îi dai reglajul la duritate
De aici, uite că îmi spune producătorul. Așa, trebuie să desfiletezi ăsta și găsește aici piulița aia, de poți să-i dai reglajul. Și riful? Da. Deci dai jos ăsta, dacă vrei să fie duritatea mai mare sau mai mică. Tare, mă, asta este. Thank you, Matias, for information. Și da, deci cam asta așa arată amortizorul de pe față. Asta? Da, mă, asta o dai jos. Matias, nu știu. Da, mă. Adrianos. Adrianos. E filetalos. Desfiletalos aici. Așa. Și ce mai e pe aici? Și formă. A, scos, da, am înțeles, da, mă, că se desfiletează și ăla. Da, mă, cred că trebuie desfăcut flanșa asta. Da, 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 da. Inovații. Inovații. Da. Detalii. Important este că... important este că avem posibilitatea de setare. Și pe partea de furtune, avem furtune metalice, după cum le vedeți, cu intrările de 1x8, pac, pac. Cu o singură mână nu prea pot eu să fac multe chestii. A, gata, mă, gata, gata, mă, gata, gata, merge, mă, că și eram cu stânga, gândește-te. Iar în capul celălalt, e deschide, te rog, în cutie, este aia acolo, în pungulița aia neagră. Aia, aia, aia neagră. Aia neagră. Ce, nu e nimic? Ba, e rău, dar cred că le-am dat cu piciorul. Că sunt, așa, sunt mufele respective. Sunt pe aici. A, nu, mă, stai așa, că sunt cele de acolo, mă. Nu cred, alea erau. Alea, mă, alea, mă. Deci acum 3 zile. Da. Știa, nu 3, 3. Nu. Da, nu știu, am venit în concediu, știi? Da. Și am văzut niște chestii de alea pe bancă aici. Da. De mufițe, clemuțe. M-am uitat la ele și zic, mă, cele cui sunt astea? Moș Crăciun, în fine. Am făcut așa cu. Nu cred. Zic, nu are nimic, lasă că au căzut pe aici. De aici sunt. Și de aici era. Da, de aici, da. Sunt mufele speciale pe. Ei, lasă-le acum. Da, important. Ia uite-le. Important este că se merge cu furtune metalice. Au aproximativ 50 de centimetri. Uite-le. Da, mă, da. Nu arunc așa. Nu mai găsești el în ziua de azi pe jos, nu mai găsești. Nu. Da, ei, în partea asta, la altă trebuie să-l bagi aici. Dă-l un filet. Să-l bag aici. E, un fin, ia. Un filet. Hop. Așa, deci asta este filetul pentru mufa airlift. Se va cupla direct la furtunul airlift de 3x8. În restul toate mufe metalice, pac, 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 totul. Îl pune și pe spate, de reținut. Da, mă, da. Furtunezi metalice și pe spate. Câte au? Vreo 50-60 cm, nu? Cam pe mâna mea. Da. Da, din păcate momentan nu sunt wireless. Da, nu sunt wireless, nu, da. Bun, cam asta este cam sistemul. Aia. Cam asta este sistemul. Este un sistem mai mult decât complex. Practic, clientul are trei posibilități de ajustare a suspensiei. În primul rând, pe duritate are... Ba nu, pe duritate are trei, dacă stau bine și mă gândesc. De ce? Este odată presiunea din perne, care este controlată de management, etc. Este odată duritatea amortizoarelor care poate fi setată din acele rotițe pe care vi le-am arătat și trei la mână este dacă înălțimea aceasta, reglajul pe duritate se schimbă, adică dacă te joci și cu partea aceasta, inclusiv aceasta își va modifica presiunea de aer, deci practic avem din nou o setare a sistemului pe partea de presiune. Deci, practic, avem trei setări. Astfel încât, nu știu, doar să fii gică contra total, nu? Mă gândesc la suspensia pe aer și să nu-ți convină absolut nicio setare. Altfel, nu vedem cum un client... Am avut aminte. Ai avut unul, nu? Da. Vreau să-ți zic, să-ți zic ocazia asta și îmi pare... Deci am avut așa ceva. Așa. Fiindcă am. Da. Și-l aștept. Da. Sigur mai trebuie să reglăm un pic, este... Sam. Sam, exact. Deci, am reglat... Deci, numai când a auzit la Cosmin că există 3, 4, 10 reglaje, până nu le-a luat pe toate. Prima dată aer, prima dată înălțime, prima 32 alea de reglaje le-am luat reglaj cu reglaj. Mai sus, mai jos, dar deci am 3 bari, facem 4 bari, mai dau filete să merg la 4 bari, mai dau filete a doua zi, zice nu pot să intru în parcare, deci mai dai mai sus, că 7 bari. Da, deci Sam, salutăm pe Sam, că doi charger-o. 6 luni, 5 luni? Nu, are mai mult, de ce? A, așa. De când nu mai m-a sunat. A, de când nu te-a mai sunat, poate fi supărat pe tine. Nu, l-am sunat eu chiar. Nu te minți.
chiar l-am sunat, zic, dar tu chiar stai bine cu reglaje? Și da, la mine e bine, merge bine. În sfârșit, a găsit setarea, că asta spuneam. Deci după ce a venit de vreo 10 ori la... 5 ori. A, de 5 ori? De 5 ori a venit la garaj, da. Cam asta am fost eu, asta este mașinuța, ne place la nebunie, mie îmi place, e... va fi un proiect foarte frumos și sunt mândru că va reprezenta Eraicast în România. Îi mulțumesc că mi-a acordat încredere, în primul rând, pe partea de recomandare a sistemului pneumatic. Apoi da, a venit hotărât, am comandat, produsele au venit destul de repede, nu știu, în 2-3 săptămâni. Asta să nu-i spun încă un detaliu, clientul este aici, adică nu vorbesc în necunoștință de cauză, deci când l-am întâlnit prima dată mi-a spus că va instala sistemul, nu știu, în 2-3 luni, 4 luni. E, de la momentul comenzii, în fiecare zi mă întreba care este statusul comenzii, când vine, când vine, că nu mai aștepta cu nerăbdare venirea sistemului. Și evident, când a venit și când i s-a și finalizat de colantat mașina, s-a prezentat la Adi la garaj. Optimul. Pizza-ți! Da. Bun. Acesta am fost eu, Cosmin, sunt de la Eraicast în România. Vă salut de la Fire Screw, de la Adrian Coțcariu de aici. Să lăsăm să termine acest Ford al lui Nec. Așa. Și mâine va intra pe masa de operație Toyota CHR. Din păcate, eu o să fiu plecat o perioadă și nu o să am posibilitatea să o văd live, dar mă sigur îl voi ruga. Și ce dacă îl rog? Da, corect, are și el dreptate, dă de umeri. El oricum nu uită să prea, uită să facă poze. Atunci cred că o să-l rog pe proprietar, da, să facă niște poze și clipuri, să vedem cum va arăta la final mașina. Salutări fierbinți, grijă de voi, v-am pupat!